mănânchiare, să le voi copii și aveare, țin voi bana de oșnente. Totuși dă-ți-a minte, Hagisteriu celnic mare, cum tu hramul steal tonoare, ți-are case capălate, șturmi de oi nemisurate, ți lăiesc cu munții tuți și umplu câmpurile de boți. Primăvera când o in și toamna când o coverin, a lasă muntele tot gol, deci se duc tăși în trăcol. Ți-are șerghelați cu sute și iapițe fug ca cărșute, științii ați, bineția lui, ți sparhia vintului. Și peste tute și una feată, cum-i luna demoșată, alba roșie ca mergeană și numai ei moșată, șană. Mai de una săptămână lăs de tuti trap semână, nu călcă pe la cășare, nici spre năpreat călare, m-a și dea tot cu merache, înclis un casă pe cerdache. Cu alba-i barbă până de cheptul, îndrupât pe brațul îndreptul, și câte ori șana aș vedea, prescumtană-s lăcrema. Mai ia, că te prânzi o oară, ini un picurar de-afoară. Bună ziua, celnic mare, eu ți-aduc bună căbare, turmile le avem noi ghine, mă năfu mintea la tine, nă stămână n-a gâlșiș, ți pățâși de nu veniși. O, moi mitra pe corare, ți-mi cred cu ta întrebare și să spun, să mergiuți, nu poți, de preună cu a-tăi soți, că în lețel de lipășe, care o altă ne scrie, să-i dau șana, feata mea, și mâine in semeni să-o ia. Oh, măratlu, țin voi bana, mă să-mi ia pângând lușeana, dau copiile tute doi, m-aș nămuzesc chiar nu voi. Hagisteriu, celnic mare, nu ai frică, nu te spari, a pângându-i nu-i se pară, că va-ți facă și tu-i stăvoară, ca tu horli câțeșță și ca tot țeală vinișeșță. Eu mi duc să spun la soț și mâine de preună toți în cali noi vă lăinșim și ca pe luchi vă agunim. Fuți mitra la oi duțe și pe la soț la tuți la spuse. Era doți de demneață, toate căiurile le acață, și când semenii vreo răstreacă, pala smuseră de-nteacă, ca zmei gionii s-aluntară, multul sânge n-și versară, fărâniele-i tăiară, și m-aș cu fuga n-doi scăpară. Mă nu treați-nă stămână, când se scoală ca furtună și ramuste tu munte in, arbinești de pelin, cu o lipă și luninte, căci cărdăsit de minte, ți ienea cu sute și nie, să richească-l steriu hie. Mă când s-aproche de hoară, nicuși mare se sculară și luare armele trumâni până-și featele de mâini. Doamne mare, Dumnezeale, sânzele-ți versa cavale, tutu carne tragor mâine, macarina sunt pângânie. Sute cad de una oară, alță loplul ia întroară, tragor mâine, iar stoarnă, fug pângânie și iar stoarnă. Ziua întreagă zbat până seară și a doua să luptă iară, iar a treia alță in, arbinești de tepelin.
Iai rușii s-intră în hoară, trag ori mâini și cu tăpoară, fug pângângii până în clos, toarnă iar la bunicor, s-o luntă săptămâni întreți, mulți cad, nu poți ialeți. Tot mă zbatu, așa doi meși, grămusteni cu orbineși, grămusteni scân, nu-ți da, mă bărute-ți betesea. Și când bărute nu l-armase, s-aluntară de pret case, arbineșilor ajutor le ienea oameni de lor, și cu rușii intrară în hoară, și după șeana mult căftară. Mă la Hagisteriu în poartă, șeana năși o flară moartă. Cu armele nică-tr-o mână, cum-ți bătu măratar mână, cu albui sin de sânză în plin și căndățițe cu verin. Luați-ne mărși, voi pângâni, nu-ți da ei fete dar mâini. De inatele pășea, l-arbinești le demanda, s-ar dă hoara să-i da foclo, să nu-ți cunoască iui fuloclo. Șarse gramos de moșata, zduse gramos de lăvdată, și de vârzați în ei de case, niți semnu ați nu armase.